De la începutul anului 2010 și până acum se puteau întâmpla mai multe tragedii pe căile ferate din Gorj, iar asta din cauza hoților care au furat elementele de rezistență de la șine. Până acum, Poliția Transporturilor Feroviare a întocmit 4 dosare penale hoților, dar și colectorilor de fier vechi. De la începutul anului 2010 s-au fost înregistrate 4 dosare de furt, care sunt și în prezent în instrumentarea Biroului Județean de Poliție Transporturi Gorj. În toate cazurile, din acestea 3 au fost inițial cu ANE, în toate cazurile am identificat autorii, se fac cercetări, a fost începută urmărirea penală împotriva autorilor, în mare parte s-a recuperat prejudiciu, se va soluționa aceste dosare, se va da o soluție prin parchet. Cei care fură fierul de la căile ferate sunt în special persoane fără venituri care se bucură chiar și la câteva kilograme de fier vechi pentru a avea cu ce trăi. Deși ca valoare nu înseamnă prea mulți bani, dacă aceste piese ar lipsi de pe șine, s-ar produce adevărat tragedii. Cele mai căutate de hoți sunt piesele de la îmbinarea șinelor. Acestea sunt bulonul, tirfonul, placa, cleștele și eclisa. Dacă un tren ar trece pe o cale ferată de unde acestea ar lipsi, s-ar produce o adevărată tragedie. Hoții de pe căile ferate sunt cu atât mai greu de oprit, cu cât în urma disponibilizărilor efectuate în CFR lipsește personalul de pază. Astfel, sarcinile sunt preluate de ceilalți lucrători, care pe lângă atribuțiunile lor preia și paza căilor ferate.